Peste câteva săptămâni vei avea de făcut o alegere, nu doar între candidați sau partide, ci între viziuni diferite pentru Brașov. Viziunea lui Costel Mihai este de a aduce cultura pe primul loc. Brașovul trebuie să pulseze de festivaluri, concerte și expoziții de artă. Cum vom face asta? În primul rând, prin finanțarea mai multor proiecte culturale ale ONG-urilor brașovene care aduc idei inovatoare și implică echipe mari de voluntari. În al doilea rând, prin creșterea bugetului instituțiilor de cultură din Brașov, opera, filarmonica și teatru dramatic, pentru că nu poți face performanță și nu poți inova nimic în cultură dacă nu ești și recompensat pe măsură. În al treilea rând, prin dezvoltarea educației de profil, școli de artă, de muzică, de dans, care să pregătească noile talente ale vieții culturale locale. De ce să aducem cultura pe primul loc? Știați că majoritatea turiștilor stau în Brașov o singură noapte? Într-un oraș care pulsează de cultură și de evenimente, turiștii ar cheltui mai mulți bani pe cazare, pe mâncare, pe suveniruri, adică am putea revigora domeniul Horeca, aproape distrus de pandemie. Știați că majoritatea studenților au ales Universitatea Transilvania pentru orașul Brașov? Dacă orașul ar pulsa de cultură și de evenimente, am atrage și mai mulți studenți buni, adică resursa umană de calitate, pentru afacerile locale și pentru investitorii strategici. Să nu mai menționăm ce înseamnă studenții pentru industria imobiliară și, din nou, pentru domeniul Horeca. Un oraș care pulsează de cultură atrage oameni de calitate și îi convinge pe mulți să nu mai părăsească orașul. Așa se dezvoltă un oraș prin cultură. În 27 septembrie, votează și tu ca să aducem cultura pe primul loc și astfel Brașovul pe primul loc. Votează Costel Mihai, primar.